Deci, din punctul ăsta de vedere, pierdem noi la această treabă. Vă dau un exemplu concret. În momentul de față e o piață uriașă pentru energii regenerabile în România și nu trebuie să mai insist cu detalii. 70% din componentele pentru energie regenerabile din lume se produc în China. Unele dintre ele ajung la mâna nu știu câta și pe piața României. N-am putea noi să lucrăm direct cu chinezii? Am putea foarte bine. Pentru a restrânge acest pentru a restrânge acest cer de intermediari, nu reușim această treabă. Hai să vedem acest mit cum că produsul chinezesc realizat cu o mână de lucru ieftină la un preț foarte scăzut. Spuneați de altfel că aceste echipamente pe care le achiziționați din China sunt de 10 ori mai ieftine decât le-ați achiziționat de pe orice altă piață. Calitatea acestor produse este foarte bună, înțeleg, de vreme ce reușiți aici să le vindeți cu mare succes. Da, eu cred că acest mit este pe cale să dispară în ultima perioadă. Secretul costurilor mici de producție ale echipamentelor constă și în volumul foarte mare în care acestea sunt produse. Echipamente similare din vest sunt produse în 100-1000 de exemplare, echipamentele chineze sunt produse în 10.000 de exemplare. Motiv pentru care și costurile de producție sunt mult mai mici. Deci eu cred că avantajele sunt net superioare dezavantajelor. Au fost însă și dezavantaje în relațiile pe care le-ați avut în parteneriatele cu companiile din China? Suportul tehnic este puțin mai slab, cel acordat de furnizorii noștri, dar ei fac eforturi susținute să dezvolte și acest neajuns. Domnule Vasile, spuneați de acest potențial ridicat pe care China îl are în aceste energii și potențialul de atragere a unor investiții în România pe acest domeniu. Care ar putea fi aportul investițiilor chineze, nu neapărat în sectorul energetic, sau poate reușim să contabilizăm la nivel național pe care China ar putea să-l aibă în reclădirea României? Pentru că vorbim de reclădirea României aici. Poate că ne ajută chinezii să reclădim sau un aport, o cărămidă la temelia acestei construcții a României o pun și chinezii. Ofertele concrete ale lor din ultima perioadă de timp și țin să aibă investiții majore în România exact pentru a schimba această imagine de care am vorbit. Că ei sunt conștienți că dacă nu fac investiții majore, la un moment dat vor rămâne la imaginea aia de produse mărunte și multe. Și țin la această treabă. Ofertele concrete care le avem sunt din domeniul, repet, infrastructură de transporturi și aici merge de la construcții până la reparații și modernizări. V-ar deranja să aveți autostrăzi în România construite de chinezi? Nu are importanță cine le construie, să le avem. Nu, să le avem. Ei construiesc 3.000 de autostrăzi de kilometri de autostradă pe an în China. În fiecare an și mai exportă și ciment. Deci din punctul ăsta de vedere, și autostrăzile lor sunt mai autostrăzi ca ale noastre, să știți. Deci din punctul... Deci șosele, drumuri, poduri, autostrăzi și așa mai departe. Aici vin cu oferte concrete că se colaborează cu constructori români, că vine, deci orice variantă. Energie. Retehnologizări sau construcții de la zero, hidrocentrare, termocentrare, eoliene, solare, puteri uriașe. Și mai nou, pe lângă această ofertă cu termocentrale, ar fi dispuși să ia și mine, inclusiv mine închise ca nerentabile la noi. Și sunt discuții. Și dacă e să totalizăm cele 3 direcții pe care chinezii ar fi interesați să investească și chiar și în agricultură. Chiar și în agricultură. Iată, vor să mergem și cu agricultura. 4 direcții pe care ei ar putea investi. Putem estima de un volum al investițiilor la care s-ar ridica? Am estimat cândva, a apărut și prin presă și am avut niște discuții după aia, de nu s-au mai terminat și nu mai scăpam de... Deci, eu dacă adun cam tot ce este în discuție în ultima perioadă, le-aș estima la vreo 5 miliarde de euro în următorii 5-6 ani. Cum sunt însă consumatorii români, prin prisma produselor pe care le vindeți la Lenovo, cum privesc ei aceste produse chinezești? Vorbeam noi de acel mit, produs made in China, nu neapărat de bună calitate. S-a mai schimbat percepția, ne schimbăm complet, vom avea mai multă încredere în produsele chinezești?
Da, nu cred că avem o problemă legată de calitate, pentru că unul din elementele culturii corporatiste la Lenovo este exact producerea de echipamente de bună calitate și care să asigure și siguranță pe durata timpului de folosire. La Lenovo putem vorbi de două categorii de produse. În primul rând vorbim de linia de produse SYNC, care e preluată de la IBM și care în continuare marea majoritatea companiilor multinaționale din România le folosesc, pentru că avem în continuare contractele preluate de la IBM și care aș putea numai să vă spun, pentru că păstrând aceleași centre de cercetare și inovând în continuare, în Statele Unite există o companie care face un studiu de piață referitor la satisfacția clienților și de cuartere bune, cel puțin la notebook-uri, Lenovo este pe primul loc în satisfacția clienților americani, despre piața americană aici, și de 2 trimestre pentru prima dată este pe primul locuri inclusiv la desktop-uri. De asemenea, vorbim de studii făcute de către firme de cercetare independentă care arată că rata de defectare a calculatorilor produse de Lenovo, după preluarea la IBM, a scăzut cu 46% în primii 3 ani de zile. Deci e clar că producem echipamente de calitate. Linia de SYNC, linia de consumer, că vorbeați de utilizator, sigur, sunt produse noi pe care le-am lansat pe piață numai anul trecut, sunt produse de bună calitate, iar elocvent este faptul că la CES, la Las Vegas, în acest an, Lenovo a luat 20 de premii pentru produse noi lansate pe piață. Să ne spună, din discuțiile avute cu cei cu care a negociat până în acest moment diverse parteneriate, sunt chinezii interesați de România? Cunosc România? Știau de unde vii? Erau interesați de a veni să viziteze o astfel de țară? Eu cred că și posibilitatea lor actuală de a călători în lume este destul de limitată, financiar vorbind. Salariul mediu în China nu este foarte, foarte ridicat, dar în câțiva ani cred că va deveni o piață foarte importantă în turism. Punctual, când ați mers să negociați cu chinezii, știau, v-ați prezentat, sunt Ionuț Sișu, vin din România, știau ei unde e România, cine e România, ce se întâmplă în România? Chiar au informații foarte multe despre România. Relațiile noastre cu ei de-a lungul timpului au fost apropiate și, într-adevăr, chiar știu unde este România și știu multe lucruri despre România. Ce probleme ați întâmpinat voi când ați avut astfel de colaborări cu chinezii? Ce crezi că îi sperie pe ei în acest moment la noi? Ce putem îmbunătăți pentru a-i aduce mai aproape? Eu cred că se poate face este transferarea unor linii de producție din China în România. Ar fi și niște avantaje, faptul că suntem țară membră a Uniunii și din punctul meu de vedere, cam acestea ar fi soluțiile. Deci este aceeași metodă care a funcționat și la țările dezvoltate celelalte. Odată având investiții mari aici, ei vor începe să adune pe lângă investițiile alea și altele. Trebuie un exemplu bun. Exact. Trebuie un exemplu pozitiv. Trebuie făcut odată o lucrare mare și pe urmă ea va face pui în jurul ei. Da, intervin și eu pentru că am o idee veche, ce scuze că v-am întrerupt, am o idee mai veche și spun iarăși de ce nimeni nu se ocupă, pentru că într-adevăr una dintre probleme este distanța. Dar poate să-i aducem mai aproape, trebuie să încercăm să micșorăm această distanță care nu se poate micșora. Dar este clar că dacă ne uităm la Europa în acest moment, sunt 2 hub-uri mari în care vin produse din Asia, să zicem, nu neapărat din China. E vorbim de Amsterdam și vorbim de Hamburg. Avem Marea Neagră, ne lăudăm cu ea, avem Constanța. Nimeni nu a luat o decizie ca în ultimii 20 de ani să se investească acolo, astfel încât să avem un hub la Constanța care poate să fie un punct de plecare pentru mărfuri din China sau alte mărfuri din Asia, în țările din Est și de ce nu în Rusia. Cum vin mărfurile pe care le achiziționați din China? Cum se realizează transportul lor? Transportul se realizează naval și, într-adevăr, este o mare problemă în Constanța lipsa infrastructurii. Adică odată ajunsă marfa în Constanța, de acolo avem problemă până la aducerea ei la București sau chiar și această cale navală e problematică? Este o problemă și în descărcarea navelor în Constanța. În perioadele de vârf din 2008 se așteptau și 2 săptămâni până să se descarce nave, stăteau în așteptare. Dacă ar exista o infrastructură
cred că s-ar folosi această rută. Acum însă s-a mai normalizat acest timp de așteptare, mai vin atât de multe nave în Constanța, durează atât de mult descărcarea lor? Acum vin mai puține nave și s-a mai normalizat. Încerca să spun că poate că ar trebui să înțelegem cultura chineză, astfel încât să înțelegem oamenii și să încercăm să depășim niște idei preconcepute, ceea ce povesteam înainte, referitor la produsele care se fac în China și la oamenii care vin din China. Pentru că am spus-o la început, a întărit-o și domnul, trebuie să reînvățăm să muncim. Și cred că singura posibilitate de a ne apropia și de a-i folosi este să încurajăm investițiile chinezești în România. Și în final, Ionuț Sișu, cum vede această reconstrucție a României cu ajutorul chinezilor? Prima dată ar trebui să ne ajutăm singuri, pentru că noi în momentul de față ne considerăm în criză și așteptăm ca aceste vremuri să treacă, ceea ce nu se va întâmpla prea curând. Și trebuie să învățăm să ne adaptăm acestui climat economic și să funcționăm. Și dacă am împrumutat din modelul chinez, din stilul lor de lucru, cred că ar fi foarte bine pentru noi. Mulțumesc frumos participanților la această discuție. Aurel Nețin, director Lenovo România. Mulțumesc pentru prezență. Nicolae Vasile, vicepreședinte al Centrului de Comerț Româno-Chinez și Ionuț Sișu, importator echipamente publicitare din China, Edline Solution Manager. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit. Vă aștept și mâine să reclădim România.